Salutare, aici Florin de la Oara Autonavi. Vă prezint proiectul realizat astăzi pe un Chevrolet Aveo 2012. Este mașina unde s-a instalat un sistem Android cu integrare perfectă în bordul mașinii de 9 inch, de o calitate superioară față de orice alt aparat se mai găsește pe piață, unde s-au preluat funcțiile de pe volan, volum plus, volum minus. Mai puțin că ne sună cineva. S-au instalat funcțiile de volan, volum plus, volum minus, totul s-a preluat, inclusiv ușă închisă, ușă deschisă, o cameră foarte inteligentă de mașalier cu vizualizare 180 de grade, cu integrare perfectă în numărul de matriculare. Acesta vine cu tot felul de funcții, funcția de egalizator, DSP-ul ăla de care vă tot spun eu, care știe să facă muzică, un DSP de la Alpine foarte puternic, cu tot felul de reglaje, file, surround, bass și toate funcțiile absolut de ultimă generație. De asemenea vine cu funcția de radio, un radio foarte puternic care știe într-adevăr să recepționeze radio față de altele care le mai găsim la ora actuală pe piață, unde totul este perfect. De asemenea, fiind sistem de operare Android, vine cu absolut toate funcțiile de Bluetooth, de CarPlay, de egalizator, de Google Chrome, Easy Connection, Mirror Link cu telefonul, vine cu magazin Google Play, astfel încât se pot instala aplicații precum Waze, YouTube, Google Maps, absolut toate funcțiile ce le avem disponibile în magazin Play. După cum vedeți, mie îmi place foarte mult cum a ieșit proiectul. De asemenea, am instalat domnului un slot de cartelă SIM 4G, unde își poate pune fără absolut nicio problemă în acest port o cartelă de internet, astfel încât aparatul să devină independent pe partea de infotainment de internet. De asemenea vine cu funcția de YouTube, așa cum avem pe telefon, pe tabletă, pe telefon, pe orice alt device, cu o integrare perfectă, bineînțeles cu reclamele de rigoare care ni le dă YouTube-ul, dar exact așa cum îl avem și pe telefon. Bun, cam așa se vede. După cum v-am zis, este un 4K foarte bine integrat, toate funcțiile, inclusiv s-a preluat microfonul de fabrică al mașinii, da? Unde nu mai este nevoie să mai punem niciun altfel de device, totul este perfect integrat, perfect pus înapoi, fără plastice rupte, fără fire atârnânde, fără a se pierde absolut nimic din calitatea mașinii, inclusiv rama, care este de o integrare perfectă. Mie îmi place foarte mult. Acesta am fost eu, Florin de la Oara Autonavi. Dacă ți-a plăcut proiectul meu, dă-mi un like, dă-mi un share, mă găsești pe YouTube, pe Facebook, 0751959226 este numărul meu de telefon. În cazul în care vrei să discuți cu mine despre acest proiect sau despre orice alt proiect, pentru că eu instalez navigații pe absolut toate tipurile de mașină, aștept să mă cauți. Ceau, ceau!